Acid Riser, iar... what? L-a dispărut blocul ăsta. Ok, cred că a fost un Enderman pe aici sau ceva de genul. Data trecută am rămas aici la căsuță. N-am mai făcut nimic de atunci. Mi-am făcut update la build 3, data trecută aveam build 2. Așa că haideți să începem. Da. Ce cu seed-urile? What? Eu l-am numit unghi în care poți să le vezi. Cred că odată cu update-ul ăsta s-au întâmplat chestii și what the fuck. Am puțin lag, dacă îmi permiteți. Options și am dat eu render distance-ul puțin mai mare. Hai să-l dau așa. Adică nu mergea lag, mergea medium. Totuși ca să nu apară conflicte după aia că nu știu ce, nu știu. Mă rog. Așa. Bun, acum nu știu ce să facem, nu avem cum să ne punem la minat. Pentru că chiar nu vedem nimic. M-aș duce să mă bat cu mobii, dar nu știu, mi-e teamă. Așa, bă, data trecută parcă nu mai aveam wood deloc. De unde a apărut ăsta? Cred că au apărut o grămadă de bug-uri de la update. Skeletonul ăla. Cred că nu mă bag în seamă de la distanța aia, nu? Sper să nu. God damn it, uite-l acolo. Nu vrea să plece. Hai de capul meu, de ce nu vrea să plece, mă? What, ce era? Voi ați văzut aia? Unde a dispărut? Mă rog, era... Semăna cu un late, cu un blaze. Oh, god damn it, no. Oh, mă înconjoară mobii. Bine, hai totuși să facem ceva, pentru că stăm așa și nu facem nimic. Cred că am să-mi pun split controls ca să construim mai repede. Am uitat să fac și că trebuie să fac și aici stâlpul. Cred că e bine așa. Dacă nu mai adăugăm noi acolo unul sau mai luăm unul. Hai, bă, nici de aici. Ok. Haideți să găsim un subiect de discuție, pentru că în comparație cu alte jocuri... Uite! E un zombie cu armură, mă. Mă gândeam, bă, ce căutăm un blaze în Underworld? Mă rog. Hai să găsim un subiect de discuție, pentru că dacă la Mad Dex nu prea te plictiseai, pentru că jocul ăla e plin de acțiune, să nu genul ăla de acțiune. Mă rog. E bine, Minecraft-ul nu prea are așa ceva, așa că... Da, vom discuta despre intențiile mele. Eu nu fac YouTube pentru bani, cum probabil că se apucă mulți. Pentru că știu și eu prietenii mei care s-au apucat și ei așa, nu știu. Au intrat pe YouTube, hai să pun videoclipuri să fac un parteneriat pentru bani. Băi, eu nu fac pentru bani, mie chiar îmi place să filmez așa. Deci e un pic cam ciudat. Stai în fața unui device, căști în urechi, microfon sau doar microfon și boxe, dacă ai PC. Așa, și vorbești într-una... nu! Fuck you! What the fuck, pe unde e, mă? Cred că o să mă moare. God damn it, nu-l nimeresc. Mă moară, v-am spus eu. Nu cred că eram... fuck, nu! Bă, eu cred că e același. Da. Nu suntem... God, nu suntem departe aici. Aici băbui creeper-ul ăla. Da, bă, lasă-mă, mă, în pace! Ok. Aparent... Scheletonii chiar nu sunt de treabă. Chiar e nasol cu scheletonii ăștia. Cred până acum că dacă întâlnești un Enderman e rău, dar și un skeleton. Și dacă n-ai armură sau... Oh god, uite-l acolo cum stă el. Trebuie să-mi iau itemele înapoi. Până nu se despawnează. God, m-a văzut!
Bă, trebuie să fac un pat. Urgent. Hai, mă, îndepărtează-te. Bă, uite-te, mă, cum m-a așteptat. Parcă ziceai că știe că o să vin, mă. El știa, băiatul. Hai, bă. Știți ce? Am să-mi fac o gaură aici. Haide, mă. Așa. Ah, fuck you. Uite așa. Sau haide să mai fac de încă una mai bine. Doar așa, ca să fim siguri. Hai că nu mai mult și vine ziua. Nu, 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 bă. Bă, da, isteți, mă, skeleton mai sunt pe aici, bă. Eu, stop pe shift. Oh, fuck you. Așa, bă, băie. Oh, what the fuck, am bubuit, dar... Eram destul de departe de el. God damn it, ăla e în casa mea. Bă. Sper că a plecat de acolo. Nu cred că a plecat. Oh, uite-l, uite-l. Și nu o să ia foc. Nu o să ia foc, că e în apă. Fuck you, dude. De unde știi tu? Toate secrete. Oh, god, da. Bă, și era one shot. Sper că nu mi s-au despawnat itemele. Bine, asta... De fapt, floarea nu mă deranjează dacă se despawna. Așa, bine. Totul e ok. E ok totul? Da. Haide data asta să ne punem mai... A, da. Ups. Să ne punem itemele aici. Asta nu. Da, haide să luăm niște lemn. Or something. Mamma mia, doamne, credeam că vaca e un alt skeleton, doamne, deci... Haoleu, urăsc skeletonii de acum. Haideți să luăm niște birchwood. Oh, god! Spider. Deci chiar nu-i de glumă cu mobii, mă. Mai ales că eu am dificultatea pe hard. Deci, am impresia că... Spiderul ăsta oare mă atacă dacă nu-i fac nimic? Nu știu, eu știu. Parcă în hard, chiar dacă nu-i atacai, tot vin spre tine. Nu știu. Nu sunt sigur. În hard eu așa știam că e. Bine, deci e clar că asta nu o să ne ajungă. Dar mergem momentan. Bă, frate, deci nu mă ascherez, bă, toți mobii care sunt pe aici, nu mă ascherez. Doamne, deci așa m-a enervat. Cum trăgea el în mine, băi. Mău! Bă, stai, mă! Bă, da... Rapidă mai e, mă, băcuța asta. E super vaca. Bine, asta trebuie să facem și niște cească bănesc. God, am auzit numai eu, Enderman? Cred că am auzit numai eu. Și sper să fi auzit numai eu. Ok, haide că facem și puțin charcoal. Aici, toate astea și aici. 2, sper să fie de ajuns. Și aia 4. Alea 4 loguri le facem planks ca să continuăm casa. Ok. God damn it, skeletonul ăla tot acolo e. Poate că asta este soarta sidului ăsta, să fie plin de skeletoni. Oh god, no! Oh, fuck. Come on. Come on. De ce nu se punea în locul mă bulbăi, în locul corect. The fuck, de ce am lăsat aici? Dude, I hate my life. Ok. Acum e bine. Asta e, punem cu un bloc sau două mai mult, dar... Bă, mai bine decât să fie așa găuri peste tot. Haide, mă, bă, what the fuck, nu... Trebuie să cobor de fiecare dată, are you kidding me? Ok. Oh, se pare că... Fuck you, n-ajung! Cred că e un Enderman. Bă, frate, deci... De ce n-ajung, bă? Ești chiar atât de scund, bă. Sau... goddammit, mai am lemn. Auci. Ok, haide să vedem dacă nu s-a făcut acolo. Ce am spune că nu s-a făcut.
Ba da, s-a făcut și ne-au rămas și 2 bucăți. Nu voiam să fac asta, dar dacă tot suntem aici. Haideți să ne apucăm și noi de minat. Nu știu, să facem mina în casă. Vreau să facem în casă pentru că nu vreau să mă risc și să mă duc chiar și afară. Dar cum vă sta numai aici. Ups, not a problem. Ok. Este mă să fac un shovel. Nu. Am văzut că pentru Minecraft pe PC sunt texturi între acelea 3D. Și mă gândesc dacă sunt și pentru Minecraft pe... Ar fi super. Deci, Minecraft-ul ar fi... Nu știu, better, ca să zic așa. Oh, ce bine cu shovel-ul. Dar e foarte repede. Aoleu, dacă stăteam aici să dau cu mâna. Ok. De aici începe stone. Îmi pare rău că nu... 0.14 momentan nu acceptă modul pentru că foloseam Dynamic Light. Da, știu, n-are nicio treabă ce zic acum. Și modul ăla... Oh, perfect, cool, exact ce aveam nevoie. Și luam și modul ăla, dual wending, sau cum se numea, care îți adăuga și a doua mână. Și într-una țineam torța, în aia care nu face nimic. Și pentru că aveam Dynamic Lights și cealaltă pickaxe-ul sau orice altceva. Bine, se pare că e o grămadă de coal aici. God. Oh my god. Ah, nu, am spart altul din așa, dar nu-i bai. Hai, gata cu coal-ul. Încă mai avem puțin și încheiem episodul și noi spargem numai coal, mă. Ok, deci coal nu ducem lipsă. Avem suficient momentan. Este. Cât am? 13, perfect. Zicem că să facem torțe și eventual să facem niște iron dacă o să găsim curând. Poate până să termină videoclipul ăsta o să facem roșii de niște iron. Nu știu. Sperăm să da. O să-mi pun în curând un intro. Deja am găsit. Aproape că am terminat de făcut unul super tare. Cu template-uri, bineînțeles. Sau mai am altul basically făcut așa cu o aplicație, dar mă rog, contează. Dacă vreți, cred că am să încep să pun și eu. Mă rog, bine, haideți să ieșim afară pentru că o să încheiem episodul în curând. Hai bă, autojump-ul. What the fuck, de ce nu... Că am activat autojump-ul, dar mă rog. Ce cu chestiile alea? Cred că e de la shader. Mă rog. Niște bug-uri, nu contează. Bine, deci... stați. Nu se poate. Așa ceva. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Poate și un subscribe. Eu am fost Trazer. Da. Și cam atât a fost și pentru astăzi. Dacă se auzi zgomotele pe fundal, îmi pare rău. Nu stau într-o poziție chiar bună în momentul ăsta. Plus că ai și tableta mare și e cam greu de manevrat. Bine, la revedere!